Salutare tuturor și bine v-am regăsit din nou la Faze Shock. Astăzi vreau să fac cel de-al doilea videoclip de Q&A. Dar înainte de a începe, am o mare rugăminte la voi pentru cei care trimit flocoșenii la Faze Shock. Vreau să vă arăt ceva, este foarte, foarte important pentru mine. Vreau să vă arăt cum se filmează când filmați flocoșenia. Uitați, dragi prieteni, am adăugat această fotografie și telefonul se ține în mână când se filmează exact ca la varianta 1, nu 2. Și vă spun și de ce. Dacă filmați flocoșenia ca la varianta 2, mie pe YouTube îmi apare doar o bucățică pe mijlocul ecranului și de aceea dacă întoarceți telefonul ca la varianta 1 se vede flocoșenia absolut pe tot ecranul și asta este cel mai bine pentru noi toți ca să vedem pe tot ecranul. Așa că vă rog foarte, foarte mult să țineți cont de această variantă numărul 1. Este foarte, foarte important pentru mine. Așa că hai să ne alungim și să trecem la videoclipul nostru. Astăzi vreau să reacționez la comentariile voastre. Haideți să dăm drumul! XXX Roxana, câți ani ai? Cum te cheamă? Vei face un face reveal? Mereu dau like la videoclipurile tale și mă fac să râd mereu. XXX Roxana, am 34 de ani, mă cheamă Daniel. Vei face un face reveal, nu știu ce e ăla, abar n-am. Pentru cei care știu, poate să-mi scrie să știu și eu ce e ăla. Acum știu că mulți o să-mi spuneți caută pe Google, dar chiar nu am timp să mai caut acum. Băi, face un face reveal, chiar nu am timp, am de făcut altceva. Dar dacă este cineva care știe, poate să-mi scrie într-un comentariu. Bă, pentru băi, face un face reveal, înseamnă asta. Și mereu mă fac să dau like-uri la videoclipurile tale. Asta mă bucură foarte, foarte tare. Deci, dragi prieteni, să știți că dacă mie îmi dați un like și văd câte mai multe like-uri acolo la un videoclip de-al meu sau 2-3, pe mine să știți că like-urile mă motivează foarte, foarte mult. Adică îmi dă o stare de energie mare. Fac videoclipuri în continuare. Dar dacă văd numai dislike-uri, vă dați seama că îmi sare mau și nu mai fac videoclipuri. Fanny Ord HD România, ajungi la 100.000 de subscriber până la Crăciun? Eu sper că da, pe bune frate. Mă bucur enorm că ai ajuns la numărul ăsta. E impresionant, te felicit pentru efortul depus. Ne auzim, baftă! Dragi prieteni, vreau să vă spun că Funny World HD România este un prieten de-a meu și un foarte bun creator. El are un canal foarte, foarte interesant, cu multe chestii frumoase și dacă vă place canalul lui, vă rog să vă abonați. Asta numai dacă vă place. Dacă nu vă place, nu este obligat. Așa că mă întreabă dacă ajung la 100.000 de subscriber până la Crăciun. Asta nu știu, chiar ăsta este obiectivul meu pe anul ăsta. Deci obiectivul meu este să ajung la 100.000 de subscriber. Constantiniță, bravo, super, îți dau multe frate, super, bravo, acest canal e preferatul meu. Oh my god. Mulțumesc, Niță, dacă acest canal este preferatul tău, să știi că eu mă simt foarte, foarte bine. Mulțumesc din suflet că e preferatul tău. Maxim Munteanu, Faze Shock, ești unul dintre preferații mei de YouTuber. Te rog să continui cu treaba pe care o faci pe YouTube. De fiecare dată când postez câte un video, nu mai pot opri de râs. Ești foarte talentat. Mulțumesc din suflet, Maxim. Să știi că eu sunt cel mai tare și cel mai tare, tare, tare. Sunt la Maxim, exact ca numele tău. Bianca Folea, ești super, te-am găsit într-o zi fără să vreau și i-am spus și vărului meu Eric de tine, iar acum ne uităm amândoi. Murim de râs. Oh, ce tare, Bianca, mă bucur foarte mult că i-ai spus și lui vărul tău Eric de mine și că mă urmăriți amândoi. Chiar mă bucur foarte, foarte tare, mulțumesc din suflet, ești o scumpă. Bălan Monica, nu renunța niciodată că am încredere în tine că vei face și mai mulți abonați. Draga mea Bălan Monica, cum să renunțe Faze Shock la YouTube? Nu, nu voi renunța niciodată. Ăsta doar este începutul și din ce în ce devin și mai bun, să știi. Mulțumesc de încrederea acordată. Oriana Dihel, Faze Shock, nu te lăsa niciodată de YouTube că m-ai făcut să râd cu lacrimi și la fiecare video te-am susținut câte un like. Oh, ce frumos, Oriana, ce frumos din partea ta și îți mulțumesc foarte, foarte, foarte mult că mă susții de fiecare dată câte un like. Contează, like-ul tău ăla micuț pentru mine contează foarte, foarte mult. Lavinia! Lavinia Brânzan, soții tot așa, Faze Shock, să-mi pui și mie comentariu în următorul videoclip, Faze Shock! Draga mea Lavinia, uite că ți-am pus comentariu
în videoclip. La cererea ta, eu am adăugat comentariul tău în videoclipul meu. Acum sper să fii bucuroasă și super bucuroasă. Da, am să o țin tot așa. Exact cum am ținut-o până acum, așa am să o țin și de acum încolo. Mulțumesc, Lavinia! Diana Dia, sper că o să mai faci Q&A și te rog să mă baci pe mine în Q&A. Da, te rog, te rog, te rog. Uite, draga mea Diana Dia, te-am băgat și pe tine în Q&A-ul meu. Da, la cererea ta te-am băgat în Q&A. Dicu Lavinia, câți ani ai? Ce îți place mai mult, câinii sau picicile? Ei, draga mea Dicu Lavinia, vreau să spun că am mai spus, am 34 de ani și ce îmi place mie cel mai mult, n-aș putea să spun că câinele sau pisica. Mie îmi plac ambele, ambele sunt niște plocoșenii foarte, foarte drăguțe. Deci ambele plac, și pisicii și câinii. Emanuel Grigore, îți distribui aproape fiecare video prietenilor mele, care mor de râs de fiecare dată. Oh my god, în sfârșit găsesc eu un fan adevărat sau un prieten adevărat, mai bine spus, care îmi distribuie aproape fiecare video prietenilor lor. Wow, aceasta îmi place foarte mult. Dacă ar face toată lumea la fel, aș fi foarte, foarte, foarte bucuros. Mulțumesc din suflet, Emanuel Grigore. Cățeluș Roz, pe mine de ce nu m-ai pus? Mereu îți scriu comentarii frumoase. Vai, draga mea cățeluș Roz, cum să nu te pun eu pe tine, când știu că tu mereu îmi scrii mie comentarii frumoase. Dar uite că n-am putut atunci, dar acum am putut și te-am pus și pe tine în comentariul meu. Nu, pardon, am greșit, nu comentariu, în Q&A-ul meu, în videoclipul meu. Da, te-am pus, tu ești cățelușul Roz și te-am adăugat și pe tine. Sper să fii bucuroasă. Da, nu mai fii ciupărată. Tomoko Tsuzuki, ești cel mai tare când vine vorba de animale. Te iubesc și iubesc mult și videoclipurile tale. Nu îmi dau seama, ești copil sau adult, fată sau băiat. Oh, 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 Tomoko Tsuzuki, sunt bărbat în toată firea, sunt adult și sunt bărbat. Pisica Roz, pentru Q&A, câți ani ai? Ai frați sau surori? Care e animalul tău preferat? Am mai spus-o și mai spun, am 34 de ani, da, am un frate mai mare ca mine. Și animalul meu preferat nu aș putea spune unul singur, pentru că toate animalele sunt frumoase. GTA 5 Moroșanu, Fanzeșoc mă omoară, mă omoară fata de pe scară. Dedicații pentru Fanzeșoc și pentru abonații lui Fanzeșoc, și mi-a dat inimioara. Mulțumesc, Fanzeșoc, ești super tare. Oh my god, asta chiar a fost bună, GTA 5 Moroșanu. S-ar putea că și tu ești foarte, foarte tare. Văd că le ai la rime să compui muzică. Cred că mai bine te-ai lăsat de GTA 5 și te-ai face cântăreț, că văd că te pricepi foarte, foarte, foarte bine. Jane, Light, Red, All, Fanzeșoc, te rog să-mi citești comentariu, please, ești cel mai tare. Jane, Jane, Light, Red, All, vezi că ți-am citit și ți-a comentariu. Ce credeai că tu scăpi așa să nu ți-ați citesc? Mă, băiatule, mă, sau măi, prietenii mei, măi, eu citesc absolut toate comentariile, mă, ca să știți, mă, absolut toate, mă, nu scapă unul, mă, unul nu scapă. Fan Max Infinite, Fanzeșoc, știi ce nu-mi place la tine? Că ești mai tare ca mine. Bă, Fan Max Infinite, nu știu dacă sunt mai tare ca tine. Asta chiar nu am de unde să știu. Dar dacă îți place de canalul meu, înseamnă că este un lucru foarte bun. Și asta mă bucură și mai, și mai tare. Cu câte persoane canalul meu le place mai mult, cu atât eu sunt mai fericit, să știi. Denis Băiașu, te rog în celălalt videoclip să mă arăți, te ador, ești cel mai tare, sunt abonat de mult și am râs mereu, te ador, like, Denis Băișau, te-am pus, chiar te-am pus în Q&A-ul meu, te-am pus și sper să te uiți și să te vezi. Infinity Ever, îmi faci promovare, te rog frumos, să fac măcar 70 de abonați și dau like ca întotdeauna la video și te ador. Băi, ce să zic eu acum, eu nu fac promovări, dar ți-am pus comentariu în video, poate te ajute cu ceva. Și cine vrea să se aboneze la canalul lui, puteți să o faceți, dragi prieteni. Ajutați-l și pe el să facă măcar 70 de abonați. Mega Luis,
ce amuzantă este vocea! Mor, pse, sunt nou, te susțin, frate! Frate, mulțumesc că mă susții! Așa te vreau, să mă susții pentru totdeauna! Orihana Diel! Faze șoc, ești cel mai tare de fiecare dată când mă uit la câte un din videoclipuri de pe acest canal, de pe YouTube, mă face să râd! Oh, ce tare ai fost, Orihana Diel! Pe bune, dacă te fac să râd, chiar sunt foarte fericit că pot face oamenii să râdă! Asta este un lucru foarte bun și foarte tare, să știți că din toată lumea asta, puțini oameni sunt care poate să facă alți oameni să râdă. Nu sunt foarte mulți oameni care poate să facă pe alți oameni să râdă. Și dacă eu sunt unul care poate să facă oamenii să râdă, sunt foarte, foarte fericit. Hiperbass! Faze șoc e nebunie! Iubesc valorile tale, le ador, sper să apară în trending! Oh, mulțumesc din suflet! Dragi prieteni, vreau să vă spun, într-adevăr, oamenii care fac ceva și construiesc trebuie apreciat. Știu foarte bine acest lucru, că orice aș face nu pot mulțumi pe toată lumea. Asta o știu clar. Dar poate pe unii, dacă îi mulțumesc, eu mă simt foarte, foarte fericit. Hei, dragi prieteni, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare și eu aștept comentariile voastre în secțiunea de comentarii și întrebările voastre pentru următorul Q&A. Hai, la revedere! V-am pupat!